Salut! Știi că cu toții experimentăm multă neîmplinire, tulburare și conflicte interioare. O facem și pentru că nu avem o sursă de înțelepciune, de încredere. Cu soția mea luată de o viață am experimentat Biblia ca o sursă de înțelepciune care dă pace, claritate și împlinire. Te invităm în fiecare miercuri din noiembrie, de la 7 la 8 seara, la o serie de 4 întâlniri în care să parcurgem 4 povestiri din Biblie, din care să învățăm să găsim înțelepciunea lui Dumnezeu. Vino singur sau cu partenerul sau cu un prieten. Poți lăsa durerea împlinirii și a tulburării să te apese sau poți să găsești pace și împlinire sufletească în înțelepciunea Bibliei. Eu zic că e puțin probabil ca vreo cunoștință să-ți fie oferit vreodată să te învețe gratis să găsești înțelepciunea Bibliei și să primești pace și împlinire pe care ea o dă. Așa că eu zic să nu ratezi întâlnirile acestea. Dă-mi un telefon, trimite un mesaj și confirmă că vii singur, cu partenerul sau cu un prieten și spun și locația exactă. Nu trăi de capul tău, ia-te după Dumnezeu.